Trebuie savurată până la ultima frimitură. Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem! Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Astăzi vreau să vă prezint o rețetă veche care era mereu pe lista mea de vânătoare la nunți. Vai, cât așteptam aceste rulouri cu cremă de vanilie! Am redescoperit această rețetă de curând prin caietul cu rețete al mamei mele. Am încercat-o, am adaptat-o la gustul nostru și ne-a câștigat pe toți. De curând am pregătit aceste rulouri pentru o masă festivă la un eveniment și s-au evaporat înainte să ajungă platoul pe masa de prezentare. Haideți să pornim la treabă și să pregătim aceste rulouri cu vanilie minunate. Nu uitați de like, ne ajută mult, iar dacă nu vă place, oricând îl puteți lua înapoi. Pentru această rețetă am folosit o bucată aluată de foietaj de 230 de grame, un gălbenuș, 2 linguri lapte și o lingură zahăr tos. Din aceste ingrediente rezultă 12 rulouri. Pentru cremă am folosit 250 ml lapte, 2 gălbenușuri, 50 g zahăr, 25 g amidon de porumb, un plic zahăr vanilat, semințele de la o jumătate de păstaie de vanilie, 25 g unt, o lingură esență de vanilie și un praf de sare, iar pentru decor, zahăr pudră. Mai întâi pregătim crema de vanilie. Într-o crăticioară punem zahărul vanilat, praful de sare, gălbenușurile, semințele de la o jumătate de păstaie de vanilie, și amestecăm foarte bine cu telul până când obținem o cremă deschisă la culoare. Așa trebuie să arate. Adăugăm amidonul, după care mixăm iarăși foarte bine ca să încorporăm amidonul. După ce am omogenizat foarte bine amidonul, adăugăm laptele puțin câte puțin, ca să nu se formeze cocoloașe, până când îl terminăm pe tot. Am adăugat puțin, amestecăm și tot așa până terminăm tot laptele. Apoi mergem la foc. Come on! Punem la foc potrivit și amestecăm continuu până începe să se îngroașe. Când se îngroașă, micșorăm focul și mai lăsăm 1-2 minute pe foc. Gata! Haideți să vedeți consistența. Am obținut o cremă foarte fină, căreia îi adăugăm untul și esența de vanilie. Amestecăm iarăși foarte bine cu telul ca să se topească untul. Transferăm totul într-un bol. Acoperim toată suprafața cu folie alimentară ca să nu se formeze crustă. Și lăsăm la răcit la temperatura camerei. Când ajunge la temperatura camerei, putem transfera în frigider. Avem nevoie de această cremă foarte rece. Pornim cuptorul la 200 de grade Celsius la programul cu ventilație. Pregătim formele ca să-mi fie foarte ușor și să nu se lipească de formă. Eu îmbrac fiecare formă cu hârtie de copt. Iar surplusul îl bag în interior. Chiar dacă nu stăia foarte bine, când venim cu aluat, se va presiona foarte bine. Oricât am încercat, tot aluatul vine și se lipește puțin de formă. Și atunci, la mine, soluția aceasta merge extraordinar de bine. Mai ales că eu când fac mai multe tăvi și atunci am nevoie repede de forme. Nu am timp să stau să le spăl. Iar pe ele murdare nu vreau să pun. Aluatul meu are dimensiunea de 30 pe 26. Îl împărțim în 12 părți egale. Cu rola pentru tăiat pizza tăiem în fâșii de aproximativ 1,5 cm lățime. Luăm fiecare parte de aluat și o modelăm pe formă.
Așa arată la final. Punem toate rulourile în tava de cuptor în care am pus hârtie de copt. Ca să-mi fie ușor, eu folosesc un aluat proaspăt de foietaj cu unt. Încercăm să punem în tavă cu partea aceasta în jos. Dacă aluatul se înmoaie prea tare, îl punem la frigider pentru câteva minute, ca să putem lucra cu el. Fiind un aluat pe bază de unt, se înmoaie foarte repede. Înainte de a le coace, le ungem cu gălbenușul amestecat cu laptele. Deasupra presărăm zahărtos. Și coacem pentru aproximativ 15-18 minute sau până se rumenesc. Le lăsăm la răcit în tavă pentru 5 minute aproximativ, după care le scoatem din formă și le lăsăm complet la răcit pe grătar. Haideți să vedeți cât de ușor se scot din formă. Dacă nu se scot ușor, doar apăsăm puțin pe formă și atunci imediat ies. Și formele au rămas destul de curate și rulourile au ieșit foarte, foarte ușor. Le lăsăm la răcit complet înainte de a le umple cu cremă, da? Pentru că ele acum sunt încă calde. Între timp, crema s-a răcit, este tare, a stat și la frigider, așa că acum trebuie să o mixăm puțin ca să devină pufoasă. Curățăm puțin pereții vasului. Și mai mixăm câteva secunde. Haideți să vedeți ce consistență faină are și cât de cremoasă și fină este. Așa trebuie să arate crema. Punem crema obținută într-un poș cu duiul în formă de stea. Iar cu grijă umplem rulourile noastre. Haideți să vedeți. Așa trebuie să arate la final. La final le putem orna cu zahăr pudră sau le putem servi exact așa cum sunt. Iami, ce bine miros! Chiar un deliciu! Crema este atât de fină și aromată, iar exteriorul este crocant. Ți se topește în gură. Prea bună! Trebuie savurată până la ultima frimitură. Nu-i așa că a fost ușor? Eu zic că merită să încercați aceste rulouri cu cremă de vanilie. Sigur vor face senzație. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru susținere, pentru comentariile voastre și pentru că ne sunteți alături. Până data viitoare, nu uitați, rulourile cu cremă de vanilie au alt gust atunci când le pregătești cu plăcere. Ne vedem la următoarea rețetă. La revedere! Așa e bine? Da. La final, cu cârpa în mână.